Știai că trupa Rammstein a avut unul dintre cele mai periculoase momente live din istoria muzicii? Unde se vede clar cum o bară era în flăcări și s-a desprins, căzând aproape de membrii trupei și de primele rânduri de fani. Asta l-a făcut pe vocalistul trupei Rammstein, Till Lindemann, și pe restul membrii trupei să urmeze cursuri de pirotehnie și să obțină diplome oficiale de pirotehniști. De-aia acum îi vedeți în prezent folosind firework launcher sau diferite echipamente de pirotehniști cu lejeritate, având costume dintr-un material ignifug, echipamente speciale pentru așa ceva. Practic a fost nevoie de aproape o tragedie ca să ducă lucrurile la un alt nivel. De-aia în prezent mai vedeți videoclipuri cu vocalistul trupei care se autoincendiază pentru că are echipament special pentru așa ceva. Tare, nu? Dacă ți-a plăcut clipul ăsta, nu uita să-mi lași un like și un follow.